La doar o zi după ce Călin Georgescu a câștigat primul tur al alegerilor prezidențiale din România, echipa de jurnaliști de la Recorder a publicat un material intitulat Cine e Călin Georgescu? Reportajul a devenit instantaneu viral, acumulând peste 2 milioane de vizionări până la momentul publicării acestui videoclip. Dar cum este posibil ca, într-o singură zi, Recorder, care pretinde a fi un grup de jurnaliști onești, să fi realizat un material de asemenea amploare? O investigație jurnalistică serioasă necesită zile, poate chiar săptămâni, pentru verificarea informațiilor, analiza contextului și asigurarea acurateței. Au fost respectate aceste principii fundamentale? S-a realizat o investigație echilibrată? Sau a existat o direcție prestabilită? În acest videoclip vom analiza pas cu pas afirmațiile din reportajul Recorder și vom explora o întrebare esențială. Cât de mult respectă materialul lor principiile unui jurnalism obiectiv și imparțial? Reportajul Recorder începe cu un scurt fragment dintr-un mesaj al lui Călin Georgescu și continuă cu prezentarea ascensiunii sale spectaculoase pe TikTok, atribuind popularitatea sa unei campanii agresive în mediul online. Acest salt de popularitate s-a produs printr-o campanie agresivă făcută în mediul online, în special pe TikTok, acolo unde clipurile sale s-au răspândit cu o forță uluitoare. O monitorizare făcută de organizația Expert Forum arată că Georgescu s-a folosit în ultimele luni de o rețea coordonată de conturi care au invadat ecranele utilizatorilor și de influenceri plătiți să promoveze ideea că România are nevoie de un președinte patriot cu echilibru și verticalitate, adică fix narativele promovate de Călin Georgescu. Deși campania Echilibru și Verticalitate, menționată în raportul Expert Forum, s-a dovedit ulterior a fi finanțată de PNL, Recorder ignoră un aspect esențial. Popularitatea lui Călin Georgescu nu este un fenomen nou. Încă din 2020, acesta era urmărit de sute de mii de oameni, așa cum reiese dintr-un interviu din 2021. Ați reapărut foarte puternic pe scena politică, cumva în 2020, prin aprilie, și în scurt timp ați reușit să mobilizați o bună parte din publicul care naviga foarte mult pe internet. Ați devenit extrem de interesant, în special în mediul online, sute de mii de vizualizări în permanență, foarte mulți români descoperindu-vă, fiind atenți la discursul dumneavoastră. Totuși, Recorder prezintă ascensiunea lui Călin Georgescu ca fiind exclusiv rezultatul unei campanii bine orchestrate, omițând faptul că interesul publicului pentru el era deja evident cu ani înainte. Această abordare selectivă continuă și în modul în care este analizat parcursul său profesional. Jurnaliștii Recorder afirmă că Revoluția l-a prins ca inginer de îmbunătățiri funciare în orașul Făgăraș, iar la începutul anilor 90 s-a lipit pe lângă noua putere politică, grație influenței lui Mircea Malița, fost adjunct în Ministerul de Externe și ambasador în Elveția și Statele Unite în timpul regimului ceaușist. Membru în Partidul Mișcarea Ecologistă, Călin Georgescu ajunge în 1992 consilier al lui Marcian Bleahu, ministrul mediului în guvernul Stolojan. Dispare pentru câțiva ani și în 1997 revine ca secretar general în același minister, din care pleacă din nou un an mai târziu. Conform CV-ului său publicat de Universitatea Politehnică București, Călin Georgescu nu a dispărut deloc, așa cum susțin jurnaliștii Recorder. Între 1990 și 1997, el a lucrat ca inginer la Institutul Național de Cercetare-Dezvoltare pentru Îmbunătățiri Funciare, a fost șef al Biroului Senatorial pentru Mediu, consilier al Ministrului Mediului și președinte al Asociației Tineretului Ecologist din România. Interesant este că reportajul Recorder prezintă câteva minute mai târziu o pagină din CV-ul lui Georgescu, dar omite intenționat activitatea sa din perioada 1990-1997, lăsând o impresie distorsionată asupra parcursului său profesional. Reporterii Recorder insistă asupra asocierii lui Călin Georgescu cu Mircea Malița, pe care îl descriu simplist drept fostul ambasador comunist.
La începutul anilor 2000, Călin Georgescu este tot sub aripa fostului ambasador comunist Mircea Malița, alături de care conduce un ONG numit Centrul Național de Dezvoltare Durabilă, organizație cu activitate incertă. Georgescu îl numește pe Malița mentorul său. Însă Mircea Malița a fost mult mai mult decât un simplu fost ambasador comunist. El a fost un academician, diplomat, matematician, eseist și profesor universitar de excepție. În 1962, când România începea să dezvolte o politică externă independentă de URSS, Malița a fost numit ministru adjunct la Ministerul de Externe, responsabil pentru Organizația Națiunilor Unite și relații multilaterale. Ulterior a devenit ministru al Educației și Învățământului, promovând studiul limbilor străine occidentale, informatica și dezvoltarea departamentelor de matematică și informatică. În 1980 a reintrat în diplomație, fiind numit ambasador la Berna, Geneva și, ulterior, în Statele Unite. Ironia este că, deși este etichetat de Recorder drept fost ambasador comunist, Malița a intrat în disgrația Elenei Ceaușescu și a fost rechemat în țară în 1984, pierzând toate funcțiile politice. În ceea ce privește Centrul Național pentru Dezvoltare Durabilă, acesta este mult mai mult decât o simplă organizație cu activitate incertă. Potrivit site-ului oficial, CNDD a fost înființat în 1997 sub egida Academiei Române ca agenție a Programului Națiunilor Unite pentru Dezvoltare. Din 2001, CNDD a devenit fundație independentă, extinzându-și activitatea. Timp de 10 ani a coordonat implementarea Agendei Locale 21 și procesul de realizare a Strategiei Naționale pentru Dezvoltare Durabilă, un document cheie pentru alinierea României la standardele internaționale privind sustenabilitatea. De asemenea, organizația este membru al Comitetului Național pentru România, al Programului Națiunilor Unite pentru Mediu și are statut consultativ pe lângă Departamentul Națiunilor Unite pentru Afaceri Economice și Sociale. Din 2009, CNDD a implementat proiecte finanțate de Uniunea Europeană și Guvernul României, vizând planificarea și implementarea proiectelor de dezvoltare durabilă. Așadar, Centrul Național pentru Dezvoltare Durabilă, unde Călin Georgescu a ocupat funcția de director executiv timp de peste 10 ani, este o organizație cu o activitate clară, recunoscută la nivel național și internațional. În reportajul Recorder se afirmă că dezvoltarea durabilă e prezentată ca fiind activitatea de bază a tehnocratului Călin Georgescu, însă realizările sale în acest domeniu sunt greu de identificat. Totuși, chiar în CV-ul prezentat în documentarul Recorder, doar câteva rânduri mai jos de segmentul decupat, apar alte funcții relevante pe care Recorder a ales să le ignore. Pe lângă rolul de director executiv al Centrului Național pentru Dezvoltare Durabilă, Călin Georgescu a fost director al Direcției de Organizații Economice Internaționale în cadrul Ministerului Afacerilor Externe, unde a coordonat activitatea Organizației de Cooperare și Dezvoltare Economică în România. Manager de proiect al programului Agenda Locală 21, desfășurat sub egida Programului Națiunilor Unite pentru Dezvoltare pentru peste 40 de autorități locale din România. Director executiv la Institutul de Proiecte pentru Inovație și Dezvoltare, unde a coordonat proiectul Reprofesionalizarea României. Deci, realizările sale sunt greu de identificat sau greu de arătat. Implicarea directă a lui Călin Georgescu în domeniul dezvoltării durabile reiese și din acest interviu acordat în 2024 la televiziunea română. De ce v-a cerut în două rânduri Guvernul României, în 1999 și în 2008, cu echipe politice diferite? Nu era aceeași structură de putere politică în 1999 și în 2008. V-au cerut în două rânduri, în mod oficial, să sprijiniți Guvernul României cu aceste strategii de dezvoltare durabilă, deși știau, sau mă rog, au dovedit că nu le aplică. Da. Deci, prima a fost într-adevăr la solicitarea guvernului pentru a avea o strategie de dezvoltare durabilă. Cea mai importantă a fost 2008, cum ați specificat, pentru că era la solicitarea, deja eram membri ai Uniunii Europene, era la solicitarea Uniunii Europene, pentru că fiecare țară trebuia să aibă așa ceva. Și la ora actuală, Strategia Națională pentru Dezvoltare Durabilă, astăzi, când noi doi vorbim acum, este cel mai înalt document oficial pe care Guvernul României îl are. Nu s-a pus în aplicare nicio virgulă.
Și menționez că acest document, eu l-am coordonat, sigur că da, cu echipa mea, dar a fost elaborat printr-o dezbatere largă a societății românești și în mod special cu implicarea Academiei Române. Deci toate institutele de cercetare, aproape în exclusivitate, au participat la elaborarea acestui document. A durat foarte mult, însă s-a muncit zi și noapte, astfel încât într-un an și ceva, acest document a văzut lumina tiparului și se referea strict la utilizarea judicioasă, subliniez, nu doar a resurselor, ci ca românul, cetățeanul român, să aibă la dispoziție tot ce dorește pentru bunăstarea lui. Prin urmare, afirmațiile Recorder nu reflectă realitatea completă și oferă o imagine distorsionată asupra activității lui Georgescu. Potrivit reportajului Recorder, Călin Georgescu a lucrat pentru scurtă vreme și în Ministerul Afacerilor Externe. Conform informațiilor mai oferite la solicitarea Recorder, Georgescu a fost adus în instituție de către Mircea Joană în aprilie 2004, pe o poziție neremunerată de consilier personal. Joană era atunci ministrul Afacerilor Externe. Contactat de Recorder, Mircea Joană a spus, citez, că nu crede să-i fi fost consilier. Am încheiat citatul. Însă, la doar o zi după publicarea reportajului Recorder, Mircea Joană a oferit o declarație complet diferită, spunând că este interesantă metamorfoza domnului Călin Georgescu. Când l-am întâlnit, când eram ministru de externe, părea un tânăr perfect ancorat în direcția occidentală. L-am desemnat pentru că avea caracteristicile profesionale de a fi consilier onorific pe teme globale. Ce s-a întâmplat în 20 de ani? Întrebați-l pe dânsul, a declarat Joană într-o conferință de presă. Aici apar mai multe întrebări. Este puțin probabil ca Recorder să fi primit răspunsurile oficiale de la Ministerul Afacerilor Externe și declarația lui Joană într-o singură zi. Vă reamintesc că primul tur al alegerilor prezidențiale a avut loc duminică, 24 noiembrie 2024, iar reportajul Recorder a fost publicat în seara zilei de luni, 25 noiembrie. Chiar și în cazul în care acest lucru ar fi fost posibil, de ce a negat Joană inițial că l-a numit consilier pe Georgescu, doar pentru a confirma acest lucru a doua zi? Cel mai probabil, reporterii Recorder au obținut aceste informații cu mult înainte de alegeri. Atunci, dacă scopul reportajului era să informeze publicul despre activitatea lui Călin Georgescu, de ce a fost difuzat abia după ce acesta a câștigat primul tur al alegerilor și nu înainte, când alegătorii ar fi putut beneficia de aceste informații? Recorder subliniază că Mircea Joană l-a cunoscut pe Călin Georgescu prin intermediul Clubului de la Roma, pe care îl descrie drept o organizație apărută în anii 90. Admite că l-a cunoscut prin Clubul de la Roma. Clubul de la Roma este o organizație apărută în anii 90 și formată din cei mai puternici oameni din România postcomunistă, printre care Muguri Sărescu, Emil Constantinescu și Ion Iliescu. Călin Georgescu a intrat în organizație tot prin intermediul fostului ambasador comunist Mircea Malița. În realitate, Clubul de la Roma a fost fondat în 1968, nu în anii 90, și este o organizație globală de prestigiu, inițiată de economistul italian Aurelio Pecei. De-a lungul deceniilor, a reunit oameni de știință, economiști și lideri politici de renume mondial, având un impact major asupra politicilor internaționale privind gestionarea resurselor și sustenabilitatea. Însă, Recorder alege să prezinte Clubul de la Roma doar într-un context post-comunist românesc, omițând complet istoria sa reală și influența globală a organizației. Recorder susține că în 2016 numele său era vehiculat pe diverse site-uri obscure ca o posibilă variantă de premier, prezentând o captură de ecran cu o știre publicată pe hotnews.ro. Totuși, Hot News nu este un site obscur, ci unul dintre cele mai mari și respectate site-uri de știri din România. Mai mult, propunerea lui Georgescu pentru funcția de prim-ministru nu este un subiect nou. Aceasta a fost discutată încă din 2006, ceea ce contrazice ideea că numele său ar fi fost promovat doar pe site-uri obscure, abia în 2016. De ce
credeți că oameni ca dumneavoastră prima oară am auzit de ideea ca domnul Călin Georgescu să fie prim-ministru undeva în 2006. Eram la Nașu B1 TV. De ce totuși nici în 2006, nici mai târziu, nici 2012 nu ați ajuns acolo? Am revenit la Jocul de Putere, invitatul meu și al dumneavoastră, dragi telespectatori și ascultători. Realitatea este Călin Georgescu, cel care trebuia să fie desemnat premier al României, primea recomandările pentru a fi premier. Nu a ajuns premier al României, au ajuns alții, că a fost bine sau a fost rău, vă dați dumneavoastră seama. Recorder ignoră aceste aspecte și continuă afirmând că nominalizarea lui Georgescu a fost salutată de site-ul Sputnik, tribuna de propagandă a Rusiei. 2016 numele său era vehiculat pe diverse site-uri obscure ca o posibilă variantă de premier, ipoteză salutată de site-ul Sputnik, tribuna de propagandă a Rusiei. Pentru a-și susține afirmația, jurnaliștii Recorder prezintă 3 capturi de ecran de pe Sputnik. O știre din 2015, una din 2020 și un fragment dintr-o știre atribuită jurnalistului Sergiu Praporșcici, publicată în 9 noiembrie, fără a menționa anul sau titlul articolului. Totuși, această a treia știre nu apare în lista articolelor publicate de respectivul jurnalist. Reportajul Recorder continuă afirmând: în 2018, fără a avea vreo funcție sau vreo implicare publică de orice fel, Călin Georgescu apare din senin într-un interviu la televiziunea publică. Spune că România are o atitudine slugărnică față de America și în același timp vorbește elogios despre Vladimir Putin. Vladimir Putin este un lider. Credeți că în momentul de față... E printre puțini lideri. Înțeleg că are ceva mai mult decât ceilalți în această analiză pe care o faceți? Are. Își iubește țara. Indiferent prin ce mijloace? Indiferent prin ce mijloace. Ceea ce jurnaliștii de la Recorder au ales să ignore este contextul real al acestui interviu. În emisiunea realizată de Monica Ghiurco, Georgescu răspundea la întrebările jurnalistei într-o discuție despre elitele care conduc lumea. El a subliniat că există foarte puțini lideri autentici și, după ce și-a exprimat opinia despre Angela Merkel, Donald Trump și Barack Obama, Monica Ghiurco l-a întrebat direct de ce Vladimir Putin nu ar fi considerat un lider. Această întrebare cheie a fost omisă în mod intenționat de Recorder, schimbând astfel sensul declarațiilor lui Georgescu. Iată întregul fragment. Trump este într-adevăr... Oricum, Obama este un capitol închis. Vreau să ne îndreptăm spre cei care sunt, iată, astăzi. Vladimir Putin, de ce nu este iarăși un lider? Vladimir Putin este un lider. Credeți că în momentul de față... E printre puțini lideri. Înțeleg că are ceva mai mult decât ceilalți în această analiză pe care o faceți? Are. Își iubește țara. Indiferent prin ce mijloace? Indiferent prin ce mijloace. Totuși, cu doar un minut înainte de a fi întrebat despre Vladimir Putin, Georgescu l-a lăudat și pe președintele Statelor Unite, Donald Trump, dar și pe Michelle Obama, subliniind contribuția ei esențială la conducerea SUA. Trump, într-adevăr, cred că poporul american are o mare șansă cu Donald Trump. Adică avea nevoie de un cowboy, avea nevoie de un John Wayne. Și asta face Trump astăzi, greu înțeles, însă este singurul care a început să spună adevărul și să mărturisească adevărul. A venit și după probabil cea mai mare catastrofă americană, Barack Obama, care crede altfel că a fost salvat și a trebuit să-i ridice o statuie soției lui, Michelle Obama. Ea l-a salvat. Ea a avut leadership. Acest lucru contrazice sugestia Recorder, care avea o admirație exclusivă pentru Putin și arată că recunoaște calități diferite la diverse personalități în funcție de context. În reportajul Recorder se afirmă că în 2020, când partidul lui George Simion își începe ascensiunea, Călin Georgescu este promovat intens ca premierul AUR, atunci când partidul va ajunge la putere. AUR avea să se delimiteze de Georgescu după ce viziunile sale neolegionare au devenit cunoscute în spațiul public. Procurorii au deschis un dosar penal și pentru liderul AUR Călin Georgescu, pentru promovarea cultului persoanelor vinovate de genocid. Parchetul general s-a sesizat din oficiu după ce
Georgescu a declarat într-o emisiune televizată că liderul legionar Corneliu Zelea Codreanu, citez, s-a luptat pentru moralitatea ființei umane. Cu toate acestea, Recorder omite un detaliu esențial. Acest dosar a fost clasat în iunie 2022, procurorii stabilind că fapta nu este prevăzută de legea penală, ori nu a fost săvârșită cu vinovăția prevăzută de lege. Aceasta este încă o manipulare a informației și o omisiune semnificativă din partea jurnaliștilor Recorder, care a afectat percepția publicului asupra lui Georgescu. Recorder susține că de la aparițiile pe care le-a avut în ultimii ani și până la declarațiile din această campanie electorală, Călin Georgescu nu a emis nicio idee coerentă despre cum și-ar exercita rolul de președinte. Totuși, această afirmație contrazice numeroasele sale interviuri și discursuri în care și-a expus clar viziunea asupra conducerii țării. Georgescu a subliniat în repetate rânduri că România trebuie să își definească poziția internațională printr-o politică externă echilibrată, bazată pe pace și dialog. De asemenea, a susținut că România ar trebui să acționeze ca un stat suveran, capabil să negocieze în interesul bunăstării, siguranței și stabilității poporului român. Numeroase videoclipuri în care Călin Georgescu își prezintă viziunea pentru țară pot fi găsite pe canalul său de YouTube, precum și în interviurile acordate la diverse posturi de televiziune. Iată, de exemplu, câteva extrase dintr-un interviu acordat la DigiTV. Credeți că președintele României ar trebui să aibă o ușă deschisă la Putin, la Kremlin? Uitați cum stau lucrurile. Noi nu ne-am ales vecinii. Vecinii ne-a dat Dumnezeu. Nu numai nouă, ci în toată lumea. Prin urmare, singura politică care trebuie făcută de un stat înțelept este că trebuie să ne avem bine cu toată lumea. În mod special cu vecinii imediați, mă refer la primii, și trebuie să fie o relație impecabilă. Și al doilea trebuie să fie o relație la fel de bună cu toate țările mari și cu toată lumea. Asta înseamnă că România trebuie să aibă o relație impecabilă cu Ucraina și mai departe cu Rusia, dat fiind că Rusia și Ucraina sunt adversari, ce să facă România în relația cu Rusia? Strălucirea noastră ca popor vine din neutralitatea față de orice fel de conflict. Asta este demnitatea pe care nu o putem afișa în lume. Deci trebuie să fim o voce care să impună moralitate în această lume. Pe un fond care escaladează, noi nu este treaba noastră, pentru că prioritățile sunt altele. Prioritățile sunt nevoile poporului român, bunăstarea, siguranța, stabilitatea lui. Nu sunt de a ne implica în altceva. Și mai ales pe fondul care escaladează de la o zi la alta. Sigur că după alegerea președintelui Donald Trump, probabil că lucrurile se vor schimba. Să știți că securitatea se face prin cooperare, prin dialog, nu prin conflict. Cred că apărarea trebuie făcută în primul rând legată de modul în care ne tratăm economia și poporul român, care trebuie să aibă rost și stabilitate și pace. Noi nu avem de ce să discutăm tot timpul de război. Pe noi trebuie să ne preocupe pacea. Fără pace nu putem dezvolta nimic. Absolut nimic. Bună seara! Întrebarea mea este următoarea. La nivel internațional observăm o polarizare a vieții sociale și mai ales a vieții politice. Același lucru se întâmplă și în România. Observați acest fenomen, iar prin prisma atribuțiilor prezidențiale, ce aveți de gând să faceți în legătură cu acest lucru? Două chestiuni sunt importante. Unul, v-am spus, pacea internă, și polarizarea vine în primul rând și de la faptul că piața este piață de monopol a marilor corporații. Noi nu avem o piață cu adevărat liberă, în sensul ca producătorul român, gospodarul român, antreprenorul român să stabilească singur prin piață prețurile. Și atunci, practic, președintele, ca și garantor a independenței statului, este cel care trebuie să se implice în a negocia, evident, cu guvernul, coaliția de guvernare, cu toți factorii de răspundere, în așa fel încât piața să devină cu adevărat liberă. Este extrem de important. Eu vreau să fiu un președinte, în primul rând, care îmi apăr și apăr în România familia creștină, îmi apăr copiii României, sunt interesat ca România să fie din nou sănătoasă, sunt interesat să apăr libertățile României, sunt interesat ca România să fie din nou liberă, sunt interesat ca România să fie demnă și suverană și sunt interesat ca să fim o voce morală în lume. Aceste mesaje au fost exprimate constant în interviurile sale, însă Recorder le ignoră complet, preferând să construiască narativul unui candidat fără viziune.
Jurnaliștii de la Recorder sugerează că Georgescu ar avea viziuni anti-occidentale și pro-Rusia, omițând contextul real al declarațiilor sale. Iată câteva exemple care demonstrează această manipulare. Șansa României este înțelepciunea rusească. În Donbassul existent astăzi, 80% de acolo sunt ruși și Rusia nu este o țară lașă și sigur își va proteja compatrioții. Iar referitor la NATO, dacă lucrurile continuă în felul ăsta, evident că nu ne interesează. Pentru ce să stai într-un club care nu acordă siguranță țării tale? Dar iată ce a spus, de fapt, Georgescu și care este contextul complet al declarațiilor sale. Ajunsesem la subiectul României în relația cu tensiunile care se produc între Ucraina și Rusia. Cât de gravă e situația? Este foarte gravă. Chiar foarte gravă, pot să spun, pentru că complexul militar-industrial american este interesat să împingă acest lucru către un conflict. Dar în cazul în care conflictul escaladează, apar și vor apărea secvențe militare extrem de grave, România poate ignora acest poveste? România nu poate ignora așa ceva, numai că nu este pregătită cu absolut nimic. Șansa României este înțelepciunea rusească. În Donbassul existent astăzi, 80% de acolo sunt ruși și Rusia nu este o țară lașă și sigur își va proteja compatrioții. Ceea ce eu însă pot să spun este așa, că Rusia este extrem de bine pregătită și nu cred că va cădea în plasa întinsă pentru generarea unui conflict, dar în același timp nici nu se va lăsa mai prejos dacă lucrurile vor escalada. Pe de altă parte, sunt cei mai buni șahiști și știu când o capcană este întinsă. Aceasta este șansa României, pentru că România astăzi nu este pregătită cu nimic diplomatic și strategic, nu doar și care ar fi șansa noastră? Adică ce ar trebui să facem într-o situație de genul ăsta? Sunt oameni care susțin că în decurs de o lună, 2 luni, ne putem trezi cu un război de proporții la granița României. Așa este. Care e șansa noastră? Acum. V-am spus mai devreme. Este înțelepciunea rusească să nu intre în așa ceva. Ce înseamnă, în opinia noastră, neutralitate? La televiziunea națională, spuneți asta, într-o țară, o televiziune națională a unei țări care este membră NATO. Cum adică neutralitate, făcând parte, după cum bine știți, din cea mai puternică alianță de pe planetă la ora actuală? Noi trebuie să ne vedem interesul național. În orice club, din orice club faci parte, primordial, pe primul loc se află interesul țării tale, care înseamnă siguranța cetățenilor tăi, fericirea lor și bunăstarea. Cine nu discută ca drept fundamental bunăstarea țării, nu știe nimic și nu a înțeles nimic. Prin urmare, indiferent din ce club faci parte. Da, eu am înțeles că facem parte din acest club, cum facem parte și din Clubul Uniunii Europene, însă în toate trebuie să negociezi. În toate trebuie să-ți impui dreptul cu privire la protecția totală a țării tale. Dacă printr-o reducere la absurd, astăzi când vorbim, ați fi decident în România, ați milita pentru plecarea noastră din alianța NATO? În primul rând, aș milita pentru ieșirea României din orice fel de conflict, mai ales din ceea ce privește granița imediată a țării. Iar referitor la NATO, dacă lucrurile continuă în felul ăsta, evident că nu ne interesează. Pentru ce să stai într-un club care nu acordă siguranță țării tale? Analizând pas cu pas materialul Recorder, concluzia este evidentă. Acest reportaj nu este o investigație jurnalistică imparțială, ci o construcție narrativă bazată pe omisiuni, asocieri subtile și manipularea informației.
Faptul că a fost publicat la doar o zi după primul tur al alegerilor prezidențiale ridică semne de întrebare serioase cu privire la intențiile reale din spatele său. Este acesta un exemplu de jurnalism de investigație sau doar o piesă de propagandă bine ambalată? Vă lăsăm pe voi să decideți. Dacă v-a plăcut această analiză, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu viitoarele noastre materiale. Până data viitoare, analizați critic informațiile prezentate în mass media și nu acceptați nicio narațiune fără să o verificați pe cont propriu.